ați venit la un nou episod, videoclip, episod, nu mai contează, un nou vlog. O să facem de PUBG. O să jucăm PUBG Mobile. De mult n-am mai jucat și Brawl Stars, nici PUBG. Am filmat azi și Brawl Stars. da. Ia uite ce mai chiar. Și așa că nu uitați de like, subscribe și hai să începem să nu se vă ținem la vorba. Ia uitați. Dau salut, aplaud. Hai. Și dau pupici. Hai. Și așa o să punem toate. Să-ți dau follow, da? Tu cât ăla ești? O să vedem stai că nu știu. Nu știu. Calma. Am pus în 100 de Da. O să nu știu cred cum ești, dacă o să vedem repede. Clar. Îi hăpănesc tăți meu scarluș. De mult am mai filmat. Nu avem, nu chiar nu era filmat, dar nici nu avem cap ce filmezi. Mincinește, nu era lene. Da, o și nu era lene. Eu am filmat. De ce așa de greu? Dar pe așa să ce mici. Gata, eu am intrat. Să-ți dau follow? Da, văd că eu te am la follow primul. Așa? Ia-te. Uite-te. Nu mai ai mine. Nu? Stai. Tu ești 4. Eu o să 3. Dă puțin. De ce nu? Stai că nu vrea. Dar nu putem numai la primul, e la asta. Nu e nimic, oricum o să aterizăm și o să ne întâlnim, cred că. Da, eu tot. Suntem fix la cealaltă afară. Da. Ori putem să apăsăm, știi, și amândoi dată și stăm, da? Nu, dar oricum, așa cum vrem să lasă. Da, așa să fac. Dar știu de ce nu e de Stai. Nu, băi. Ai? Stai, de pe care? Pe care? Nu. Aici. Aha, da. Nici am uitat de când am mai jucat, să vă sincer, să vă spun. Am mesau redată. Da, v-ați întrebat ce fetele joacă PUBG? Ia că eu joc. Nu mai știu. Am legat pachetul de site. Mie Free Fire nu cam plac. Nu-s de Free Fire. Nu cred că PUBG, dar vreau să Catare. cei care joacă Free Fire la mine. Da, Catare nu ne-a plăcut acesta, cum să spună, PUBG-ul și Brawl Stars. Nu ne-a plăcut, dar mai întâi fratele meu mi-a arătat și a jucat mai întâi PUBG, mi-a plăcut foarte tare, am zis Brawl Stars precis îmi place. Și mi-a plăcut și Brawl Stars-ul, chiar nu înțeleg ce cu mine. Nu-mi place, bă, îmi place. Eu văd unul să-mi placă jocul meu. Am închicat tăți noi tăți. Dar cum află suntem tăți 3? Da, la un loc. Tăți. Da. Și în 4. Dar pe 4 și suntem. Cu noi tăți, cu noi în plus. Mama ăștia care joc eu ce spun. Nu nici. Trebuie să... Mama, e hăpănesc, mă, iau cu toți. Of, stai. Vreau să sar. Deja să aud un pușcătun. A, tu? L-ai speriat. Ce de-a mai pușcă? Da, m-a fac un kill. Încă a găsit și pușcă, are și un kill și nu te ia. Să vă spun sincer, nu cam mai pricep la PUBG, dar oricum joc cât de cât. Nu-s chiar noob, cum ziceți toți. Gata. Și o mașină văd că am găsit. Terminat, eu am Dar că asta scar. nu-i bună. Eu am scar, gata. Nu-i bună. Și eu am scar. Mama, eu te să-mi... Hai, urmează-mi pe mine. Stai bă că am o pușcă level. Și
asta e. Stai, mic, trebuie să mă torc. Două kiluri. Tu? Nu, dar să mai aude. Uitați-vă, vă zic eu. Și că tot tot. Cât Ai armă? Armă? Da. Am una, dar am numai una și Vin trebuie la să mine, termin. vin la mine, ca eu vă armă, așa mai uite. Vin, uitați. Nu ce m-a spărit, asta e de-a nostru. Am speriat? Hai că vin. Hai, vin la mine. Ia, tu vezi aici. Îmi pare ori să trebuie cineva. Nu. Dacă. Ia stai. Dar văd că n-am gloanțe. Nu? Dar n-am gloanțe. Dar până când îmi duc pistoletul, după asta să găsești gloanțe. Hai, urmează mai târând. Hai, am. Asta e eu. Ca ești din zona asta roșie, doar ce aici e explozie și nu ai. Acum merg după tine. Da, da, da. Nu e așa. Hai, măcar cu locul, măcar loc 5. Așa e. Tot merge. Muzică nu. Trebuie să ne găsim vreo mașină. Mașină? Da. Am găsit. Mă urmezi acum, ești după mine. Da, sunt după tine. Deja? Ia uite cineva, un om este acolo. Ia uite acolo. Unde era? Am văzut la casa asta. Acasă asta? Da? Era aici pe margine. Păi, s-a părut. Nu mi s-a părut. Mai ales că e deschisă ușa, da, acolo. Uite să începește. Nu văd pe nimeni. Ce-ai tras? Așa de mine. Ce nu? Da, cred că i-am tras. Văd că nu e nimic. Hai, vine pe mine. Stai, stai, că n-am mai nici o pușcă gloanțe. Da, gata. Bine. Hai, vine. Cineva văd că la noi a murit. Am mers prin mădor. Hai, mă vezi? Da, eu sunt cu tine. Ești lângă mine. Ia stai puțin. Stai, nu-ți mișca. Nu-ți mișca, Oliver. Stai, nu-ți mișca. Stai. Ia de puțin. Stați că mi-a scăpat telefonul, dar stai. Da. Am crezut că... Nu, pur și simplu am crezut că ai scop. Iute, cineva. Un kill. Mă, mi-ai furat kill-ul. Dar eu la, mă, că eu n-am apucat mai mult. Eu i-am tras mai mult. Lasă și mie măcar o pușcă, că eu n-am nimic. Este arme. De ce? Vino. Ia-ți arme de acolo ce mai bun. Gata. Și acum hai. Dar nu am nicio glonț. Hai. Cine-i? Stai, lasă-mă că eu îl împușc. E gelos, băiatul. Dar nu ești gelos, dar pur și simplu deja e doar aproape finish. 3 kill-uri. Ești sexy, decât la un Pepsi. Mamă, ce scăpăniez, văd băieții. Scăpăniez. Vine. Stai la Ce-ai făcut? Hai, vină, tu ești în pasiune. dar stai, măi, omule, nu, că îmi trebuie pușcă, îmi trebuie pușcă cu glonț. Pierd. Oh, Doamne.
Pepsi. Vină după mine. Vin. Azi a doua zi de blajă. Ce pune la școală? Parcă aștept un pic, parcă nu știu. Nu ești școală. Normal. Nu știu. Eu sunt găsit golf la scară, cam doar 13. Încă nu chiar 13. 24. Nu am gloanțe. De ce astea trebuie? Verzi trebuie să... Astea nu-s gloanțe. Ia stai. Nu? Ai gloanțe verzi. Stai de astea? Ia stai puțin. Că ție oricum... Dar nu cred că-s de astea. Stai puțin. Stai, nu le luăm. Nu e de acestea. Sunt verzele. Stai să-mi dau înapoi că-s la urmă dacă... Gata, e de jos. Da? Mamă, dă-mi ia arma asta ta. Cine? Eu? Da. Dă, îți dau uzi, te rog ca să nu... Nu. Lasă-mă în pace, măi, omule. Dar dă-mi cât mai și faci din seama. Da, am ce face. Să-mi pus cu altceva ce face. Îți dau uzi. Cu 102 gloanțe. Nu. Te arată. Oricum, nu poți să faci poza aici cu marcă, deci cea mai bună armă. Nu faci. Topești. Da. Nu vrei să intră pe mașină. Chiar m-ați săturat să merg pe jos. Deja 3 kg, care toți erau boți. Deci fost pe ei. A murit de cineva de la noi? Da, cred că... Da, a murit 2, mă, din că nu a rămas din a noștri. Și că numărul 2 mă tincă și numărul 2. Da, numărul 2 și numărul 2, da. E sigur. Vine Zara. Mie-mi place cum vine Zara, trebuie să fugim, să ne luăm mașină. Că dacă nu murim... Mașina asta nu lucrează așa? Logic. Eu n-am niciun de ce ăsta... Da. Eu am 5 mici. Mamă și bugulești. Hai jos. Hai, Liniște. Hai, mă, eu dau atât. Eu văd de tine și spun așa că faci. Că nu știu cum să... Dar nu nimic, nu știu cum să faci. Hai, mă, ce-o Da. Merge așa. O, bine, trecem la apoi sau ce naiba. Nu, merge așa. Încep la școală, tot merge școala. Nu e școala. Nu pe aici trebuia să-l duc, dacă nu muream de zonă. Eu sunt rochița, fustiță, mama la coriță. Că nu e temporar, că l-am citit. Dar eu nu să-l pus, că el are 3 schimbi, așa-i? O 2. 3 cu ăsta care mai și tot. Nu am niciun nu mă ușca de mult de tot. O, ce de tare sari. Mie îmi place că tare. Am mai repede sari să mă ajunge la aici. Doamne, ce pe aici? E vede doar. Nu am aici. Ce Trei variații la aici. Ia în școală. Nu văd. Bă, vedem că sunt aici foarte mult. Am uite școală.
Ne ducem la școală și la vacanță. Să facem vacanță. Ne ducem 2 săptămâni să facem vacanță. Dar nu ne aude, bă. Nu ne aud, dar să auzim pașii, să auzim... Deci poți și foarte mult. Nu se aude nimic. Școală curată. Ce să spun? Așa. Aici multe putem găsi. Eu mă duc Arslan Verde. Școală. Cât am găsit? Am găsit școală. Sala de sport. Mama, ești? Mama, stai. Îți spun dacă e hătărie asta. Medkit. Găsi și eu pe medkit. Medkit. 10 medkit. Faci că ăsta nu-i 10. De ce? Hai ieși de școală. Ăsta eu puș, așteaptă un pic. Hai veni pe tine. Să pot ieși. Că aici ce e... Pe la... Ai dus la sport. Ia uite. Hai, Stai. Yes. Ești tu, nu? Vine zona pe acolo? Da, eu să apară, uite că am 2 băuturi și 10 minute. Și n-ai dat? Dar pune merg după tine. Nu o să ieși. Ai găsit mașina? Ești bravo. Hai că... Uzi am găsit, uzi. M-am săturat deja să nu știu. Da? Am uitat cum să mă pun înăuntru. Dar nu pot forma mașina să fac. Terminează și e gata. Ia de încă mașina. Chiar nu știu nici. Du-te pe mergi pe podul ăsta. Facem infracțiune. Cine să dăm mai care ți-am cerut informații de asta? Ei, nu mai am gloanțe. Nu? Mereu că am cerut. Da? Hai de tine. Hai, ce fac? Eu am văzut cum e cu hai, hai. Bine, așa, bine.
toată mașina acolo mai bună. Lasă-mi mie să conduc eu și pe așa putem că e ca oameni mai ușor. Să chemăm, lasă-mă cu mine, bine? Nu. Eu îți par broțile. Dacă mă legi cu mine. Dă-te. Da, da, da. Îți par broțile. Da-ți acolo. Dacă te faci ce nu ți-e nimic, discară cu mine. Dă-ți așa. Acolo ascultă. Treaba ta este mașină, ca să dați examenul de rău, eu mă revin. ce să vedești. Lasă-mă să mă duc. Hai, du-se acum. Deci că trebuie să... Ne-am arătat un ton, nu cred. Și... Și asta a fost, dacă v-a plăcut, nu uitați de like, subscribe când vreau să vă țin mult și ne întâlnim pe data viitoare. Pa, pa!